Salutare toată lumea, eu sunt Adi IT, acesta este episodul 2 din Mitosis, sunt alături de Răzvan. Salut! Și o să jucăm om versus zombie. Îți dau invite, da? Da. Ok. Și acum intru repede. Ai intrat? Da. Cine e la oameni cel mai bun? Nu știu. Cat 2. Echipa albastră a câștigat bătălia. Cufăr. Felicitări, continuă. Eu am primit... Am și eu un cufăr. Eu am din ăla normal. Am câștigat 25 de bănuți. Oh, hai să ne luăm un avatar. Haideți să ne luăm un avatar. Da, ce repede am câștigat meciul. Da, foarte repede. Cel mai norocos, ca să zic. Bă, ne mai băgăm o dată. Hai că-ți dau eu după ce. Stai mă, avatar doamne. Ce avatar? Îmi iau creeper-ul. Avatar Am luat un creeper. Ei. Hai. Intrăm din nou. Îți dau invite. Ți-am dat deja. What? Accept. Și acum ne băgăm. Hai, cine e pe la noi? Chris, nu? Uite câți roșii. Chris, what? Câți roșii? Bă, eu nu-s... Aoleu, eu sunt mutant. zombie, Eu sunt mutant, da. Da, și eu. Doamne, eu vreau să mă fac om. Chiar nu-mi place așa. Uite-i pe ăia, hai să-i oamenii o să mâncăm. ne mănânce. Să spunem. Băi, l-am infectat. Că m-a mâncat. LOL. Ok. Mamă, tu vezi cât zombii sunt? Da. Hai să câștigăm. Eu sunt, bă. What the fuck, hai să vă mănânc. Cred că sunt singurul om acum. Mamă, ce nebunie e pe aici. Bă, sunt Chris s-a singur om. transformat în Cred zombie. că sunt singurul om cu încă unul. Să spunem. Oh, uite-l pe ăla cum s-a... Oh, e înconjurat. E imposibil. Imposibil să... Bă, eu să... Bă, mai sunt numai eu. Nu cred. Cel mai bun e Manaxa. Băi, Uite-l pe ăla, Manaxa m-a mâncat. Manaxa m-a mâncat. Și m-a dat afară. Și am făcut și level up. Nivelul 3. Bravo. Dar nu-ți dă nimic când joci așa? Bă, că câștigă oamenii. Ce faci? Bă, eu som. Hai, e bine. Am câștigat... ce e asta? Bă, what the... O chestie argintin. Și eu am luat o chestie Mi-am albastră. mâncat două. Dar ce sunt? Nu știu. Bă, eu vreau să iau bănuțul... Da. Aoleu. Ai murit? Da. Mama, am 5 injecții. Și eu. Opa, osul s-a transformat în zombie. Ce ai făcut, bă? Eu vreau să mănânc o din asta. Oh. Bă, nu știu de voi, dar eu irosesc o seringă. Nu poți. Nu merge, what the... Uite-l pe Woody Boss. Cel mai gigant. A devenit invincibil, what the... Doi bănuți. Seringă. What? Ce ești pe care să fii zombie? Se încarcă o reclamă, wow. Și așa ne pierdem și noi 20 de secunde din viață. Bine zis. Hai că-i prost băiatul. Nu a reușit să mă mănânce. Nici să mă infecteze. Ce urât e Isu, așa direct. Hai că e prost băiatul. Păi dacă n-a reușit nici să mă mănânce. S-a despărțit. Versus Vreau zombie. și o celule, bă. Oh, eu zombie. Bă, eu intru în Manaxa. Jegă. Oh my god. Oh my god. Intru în tine, tătică. Intru în tine. What the fuck? Vino mă tu la mine, vino mă. Oh my god. Doamne, pe tine de câte ori te-a scos până acum? Pe niciodată că eu n-am murit. E pe mine peste 5 ori. Era să 3 zic- bănuți. Era să zic că n-am murit ca un balău. Ho. Dar și ăștia roșii pot să mănânce. Bă, și prost. Eu vreau să câștige mai repede ca să-mi dea un cufăr din ăla și Bă, un nu mecher. mai infecta, sunteți proaste? Uite-l pe Răz! Răz, nu m-a mâncat, te rog, niciunul Nu te mă mănânc. infecta! Nu te infectezi, suntem team! Bă, ești prost, ăștia vor să mă infecteze. Bă, eu vin în tine și nu știu. Hai. Ce se întâmplă dacă vin în tine? Mă infectezi. Chiar? Da. Ce tare! Bă. Am glumit. Bă! What? Hai, gata, fugi. Te las.
Vreau să intru în altul. Intru într-unul. Dar nu știu, eu doar am intrat în el și m-am mâncat. Celule într-un om, adică într-un neinfectat, dai cu celule ale tale infectate, poți să-l omori. Adică să-l omori, să-l infectezi, mă rog. Acum îmi zici, eu intram în ei ca nesătulul. Ia uite pe murdărici. Nu! Nu știu că ești tu. Mănânc. Mă, mi-e frică. Ești în colț. Ce faci? Nu sunt în niciun colț, eu fug. Ăsta îmi dă bule. Bă, eu mănânc. Vrea să-mi dea mie. Eu vreau să mă fac om. Poate mă infectez. Dă-mi bule că vreau să mă fac om. Yay! Dă-mi una până nu mă mănâncă ăsta. Ups. Repede, bă, ei, haide, încă puțin. Yay, sunt aproape om, încă una, bă. Nu pot, adică pot, stai. Repede. Sunt om, bine, boss, gata. Am scăpat și de ăla. Cu ajutorul meu. Mersi. Bă, păcat că Bine! Seringă, ce fac cu seringa? Să nu te infectezi când îți dă bule. Prea târziu. Oh my god. Eu vreau să câștige mai repede. Bă, eu dau bule în ăsta. Noi s-ar putea să câștigăm. Da, Nu sunt destul de mare. Echipa care ajunge la 5.000 câștigă. Care ajunge la 5.000. What? Noi o să ajungem. Adică oamenii. Mamă, ești nebun. Oamenii Ia slabi. să mă infecteze. Răzvin un coaș și dăm bule ca să... Nu pot, că ăsta era să mă infecteze și fug. Bă, eu îl infectez pe ăsta. Dar îi dau bule în el. Am dat doar o bulă și i-am scăzut așa puțin. Iar ce se întâmplă dacă intru aici? Mă ascund. Oh, nimeni nu mă vede, fii atent. Ba da, mă văd. Sunt invizibil. Sunt invizibil, nimeni nu mă vede. Sunt invizibil. Sunt invizibil. Ia încearcă, mă, să mă mănânci. Să vezi că nu poți. Ok, ia. Deci dacă cineva mi-a pănuțul... Așa nu mi-a luat nimeni. Dar cum adică invincibil? E imposibil să moară sau cum? Ceva gen. Păi care mai e rostul? L-am mâncat pe unul. Ok. Eu îi hrănesc pe ăștia, să-i mănânce pe ăia. Oh, uite-l pe ăsta, bă! M-am spart! Faceți-mă om! Faceți-mă om! M-am spart. Eu vreau să mă fac om. Fă-mă... Bă, cum scriu încet? Stai, mă, că eu m-am Să spart. vină unul să mă fac om. Dar nu prea sunt români. Asta e. Bă, când mă reunesc? Fuck that. Gata, să vină unul să mă fac om. Gata, am câștigat. Bă, nu! Nu, faceți-mă om! Faceți-mă om! Bă, mai rezistați până mă faceți om! Vă rog, faceți-mă om! Nu, ăștia mă blochează! What the fuck, ce proști! Dați-mi drumul, vreau să fiu om! Nu, deci o să fiu singurul care rezistă. Nu-mi pasă. Ca zombie. Da. O să fug de voi. Noi suntem, uite așa, suntem în grup, tu vezi? Doamne, reclama. Suntem în grup de... Reclama. Oh my god, a venit bossul. Repede, Răzfă-mă, te rog. Felicitări, a câștigat. Yeah. Bă, spune-mi că îmi dă un cufăr. N-am luat, dar am luat mult XP. Eu nu știu dacă am luat XP, adică chiar nu știu. Mai jucăm una? Dawn vs Zombie? Hai să mai căutăm ceva. Nu, vreau chestia aia. Echipe random? Nu, cu jocul foamei. Uite, jocul foamei. Îți dau invite? Da. Ok, îți dau invite. După aia, dacă mai avem timp de capturează steagul. Da, ne filmăm de 9 minute. Deci nu mi-ai dat invite, mersi. Ce-am dat? Așa dată. Intră repede. Am intrat. Jocul foamei. Trebuie să rămâi... Eu vreau să intru pe locul 9. Da, reclama se încarcă. Reclama se încarcă. Trebuie să rămâi ceva gen măcar pe locul 5 în viață. Mă rog, i-am rămas pe Ca să câștigi? Nu neapărat. Bă, eu nu știu pe ce loc sunt. Dar de ce nu mă arată? Nu-ți arată mapa unde să ieși, ca să nu câștigi.
câștigi într-un fel, adică să-ți fie mai ușor. Trebuie să câștigi mâncându-i, adică un fel de survival games ca pe Minecraft. Da, și o să începem și serii de Minecraft. Da. Cel puțin eu, dacă nu vrea Răz. Normal că reclama aia. Să-mi zici și mie că acum intru pe el. Mamă, deci îl omor pe ăsta. Ia vino mă încoa. Vino mă încoa, gata, hai că m-am făcut mare. Hai că te invit. Eu sunt pe locul 7. Bă, nu pot să intru, scuze. Să Jester și cu cine joc? Bă, eu sunt pe locul 10. Vreau măcar... Oh my god, sunt pe locul 9. Trebuie să termin pe locul 9. Bă, dar eu sunt destul de mare. Mersi. Hai. Nu, bine că nu m-am mâncat, what? Am intrat într-unul. Cine e pe primul loc? Player, nu știu cum. Zi cifrele. 6, 9, 1... Da, nu. Eu sunt pe locul 3. Sunt pe locul 3. What? Sunt pe locul 3. Veniți încoa, uite cum îi mănânc pe ăștia, sunt pe locul 2. Sunt pe locul 2. Hai, Adi. Acum vrea să se uite la mine. Oile, uite ce ciocan mi-a dat ăla. Haideți, veniți la tata. Oh my god, vreau să prind bănuțul. Te-a hrănit. Nu m-a hrănit, m-a dat mai încolo. Treci încoa. N-avea aer de tine. Vine creeper-ul și vă explodează. Hai, treci încoa. Haide. Să mă împart? E cam riscant. Deci nu mă împart. Pot să mănânc România. Adio, România. M-a invitat să intru în jocul foamei. Da. Eu sunt într-un joc al foamei și nu pot să te invit că te-aș invita. Să-mi zici când mori. Deja am fost mâncat. E clar treaba. Bă, chestia e că eu aici sunt cel mai mare. Nu pot să trec de 355 și cred că o să închei videoul cât de curând. M-aș împărți, dar mi-e frică. Doamne, nu pot să iau poțiunile. Păi ai deja una. Păi ce e? Iar pe octop. E mai mare ca tine. E pe locul 2, eu sunt pe locul 3. Bă, și ce? Mă las mâncat de unul. Nu-mi pasă. Vino mă la mine, că sigur primesc un achievement. Nu-mi pasă. Am așa, poziția 10. Ce că poziția 10? Poziția 10! Și primesc achievement la poziția 9. What the... Hai că ai făcut X pe destul. Hai, trimite invitația. Aoleu, nu aici. Dar nu mai am timp. De ce? Pentru că filmăm de 13 minute și trebuie să închid. Felicitări, ajuns la nivelul 5. Închide. Ok. Aici închidem și noi episodul ăsta. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like. Eu am fost Adi IT, el a fost Răzvan și ne vedem data viitoare. Salut! Pa!